ale societății bazate pe cunoaștere, situație care o plasează în conflict de interese. Interesant este că Ecaterina Andronescu are exact aceeași situație pe care fostul ministru Omfiera săptămâna trecută pe posturile de televiziune, unde era invitată să comenteze incompatibilitatea Melaniei Mandaș-Vergu. Ea se arăta îngrijorată că discuțiile generate de cazul Vergu ar putea pune în pericol și celelalte proiecte Pozdru. De altfel, contactat de evenimentul zilei, fostul ministru a admis că din fondurile europene o parte i-au revenit personal drept remunerație pentru funcția de director de proiect. Da, am primit bani ca director al proiectului, dar nu și cât am fost ministru. Nu mai știu exact despre ce sumă e vorba, a declarat Ecaterina Andronescu pentru evenimentul zilei. Domnul Stoi, să începem cu dumneavoastră. Ați avut o reacție așa când ați urmărit știrea? Da, într-adevăr, am avut o reacție pentru că evit de obicei. Nu sunt genul de politician care să comentez foarte mult aceste coincidențe. Din tipul dumneavoastră există două căi de abordare a problemelor expuse. Da, a fost un adevărat scandal zilele trecute. Două modalități de abordare a acestor probleme care apar și, din păcate, aceste coincidențe în ceea ce privește conexiunile economice sau bugetare între stat și angajații lui apar din ce și se mulțesc pe zi ce trece. Există exemple nenumărate pe care le avem pe lângă, eu știu, cele două pe care dumneavoastră le-ați expus în acum două minute. Există și mulți alții care, eu știu, beneficiază de avantaje, de mici contracte, salarii și așa mai departe. Acestea, coincidențele, acestea cu ghilimele de rigoare, din păcate, sunt... Din păcate, sunt foarte multe și o parte din ele ies la iveală. Acesta este un semnal bun, e un lucru bun. Iar cealaltă abordare de care vă făceam vorbire ceva mai devreme este abordarea legală. Pentru că s-a vorbit foarte mult dacă a fost sau nu legal ce a făcut doamna Mandaș-Vergu sau doamna Ecaterina Andronescu. A fost legal, cum? Exact, asta vreau să vă spun. Marea majoritate a părerilor, nu sunt jurist de profesie, dar îmi permit așa o abordare personală pe latură juridică. Am înțeles că marea lor sau eu știu, cele două exemple pe care le-ați dat au fost în limita legalității. Avem probleme doar de moralitate? Pe lângă, asta vreau să subliniez, pe lângă această eu știu, limita legalității de care se făcea vorbire alți comentatori ai evenimentelor, eu zic că ar trebui să fie limita moralității. Din punctul meu de vedere, este cel puțin imoral, dacă nu... Să vină apostolul Pavel în persoană. Niște semne de exclamare mari vis-a-vis de activitatea pe care o faci, zice-se, în beneficiul statului și al cetățenilor și interesele personale pe care ar trebui să le limitezi, cel puțin pe timpul exercitării mandatelor. Încrederea românilor, care, nu știu acum cum pică aceste... Încrederea românilor, știi, nu? De aici, din aceste exemple, merge în jos. Din păcate, clasa politică și mediul politic are o imagine deteriorată, iar aceste exemple personificate nu fac nimic altceva decât să ne întoarcă la ideea pe care o enunțase domnul Roncea ceva mai devreme, cea a, eu știu, populismului excesiv și a dezaprobării publice vis-a-vis de comportamentul unor politicieni, care, din păcate, eu știu, această impresie tinde să se generalizeze asupra întregului mediu politic din România, ceea ce nu este un lucru bun, poate nedrept pentru unii politicieni. Și sunt exemple care chiar există. Eu personal le inventează nimeni, da. Dar am subliniat câte doamna Andronescu nu pot fi suspectat că aș fi simpatizantul PSD-ului, dar întâmplarea face, cunosc persoana, n-are Louis Vuitton, n-are papuci Hermes, nu are 4x4 de 7.000 de euro pe comandă, este o doamnă care conduce o mașină, un hârb, ca să spun pe românește, și care e îmbrăcată modest. Eu nu cred că doamna Andronescu și-a băgat un ban în buzunar. Și hai să facem comparație între doamnele din celelalte partide. Nu încă pe comparație. Personal n-am analizat despre ce contract este vorba, mă îndoresc însă că doamna Andronescu a pus gheara pe bani. Vorbim de altceva. Da, a pus semnătura. Asta e tot altceva, dar nu cred că a pus gheara pe bani. Iar un contract de tipul ăsta care apare imediat povestea cu Mandaș-Vergu, îmi arată că ne întoarce la povestea cu alune. Mai mulți cine și leveriți, aruncă unii o alune, unii o nucă, să vedem ce este. Nu gust. E subțire. Dacă și doamna Andronescu poate fi acuzată de astfel de lucruri, înseamnă că putem să ne luăm cu toții bagajele să plecăm din țară. Doi. Spunea colegul de lipsă de moralitate pentru că nu știu ce contracte și-a dat contract și așa mai departe, cum era știrea. Niciun caz. Dacă și doamna, repet, dacă și doamna Andronescu poate fi, cred că printre puține politicieni care într-adevăr poate să privească în ochii orice profesor sau pentru că atunci când se adică duce... Adică voi să spuneți că în acest timp, contract nu există? În același sau... timp. Vreau să fac o precizare foarte clară. Doamna Andronescu nu este în situația doamnei Mandaș-Vergu, pentru că doamna Andronescu cât a fost ministru, a fost suspendată din funcția de rector. Un prorector a preluat
practic atribuțiile rectorului. Dar trei luni a fost în funcție până a fost suspendată, nu? A fost suspendată în momentul când a ajuns ministru, a fost suspendată.